Spectacolul Simon Boccanegra nu se află în acest moment în repertoriul niciunei opere din țară. Iată așadar, Opera Română Craiova e pregătită să aducă publicului din orașul nostru, în premieră absolută, un nou spectacol de operă, Simon Boccanegra, Giuseppe Verdi. Suntem bucuroși și mândri, în sens pozitiv, cum suntem toți oltenii, de a monta la Craiova un titlu, un spectacol de operă, ce nu există în niciun repertoriu al niciunei alte opere din România. L'epoca è chiara per tutti, ma i sentimenti umani rimangono sempre, anche ieri, anche oggi, anche nel futuro. Epoca în care este realizată opera este cunoscută de toți, însă interpreții și sentimentele sunt active chiar și sunt actuale și astăzi. La trama e un po' politică, un po' criminale, un po' drama d'amore. Subiectul este puțin politic, puțină dramă, dar și un sentiment de dragoste. Spectacolul se va desfășura sub bagheta dirijorului Marcello Motadelli. Pe scenă vor urca soliști de renume precum Ștefan Ignat, Celia Costea sau Sorin Drăniceanu. Eu doresc să vă spun doar că este o operă deosebită, operă în care tot angrenajul acesta a muncit foarte mult și care veți vedea în cele două reprezentații ce vor avea loc joi și sâmbătă. Veți vedea ceva deosebit. Pot spune că sunt mândru la ora actuală că în România sunt singurul care fac acest rol și îl fac aici la Craiova. Sunteți norocoși că Opera Română Craiova montează această operă. Veți asculta un Verdi total diferit de ceea ce știți dumneavoastră, cu un subiect fascinant, cu o regie deosebită, o scenografie deosebită. Sper că această producție să poată fi auzită aici în teatru mult timp de acum încolo. Două reprezentații sunt programate pentru această săptămână la Opera Română din Craiova. Simon Boccanegra se va juca pe 11 și pe 13 februarie, începând cu ora 19.